Bună seara tuturor și bine v-am regăsit la Zodia Săgetător sau cu cei cu ascendentul în Zodia Săgetător. Haideți să vedem cum va fi perioada săptămânii 23-29, energia, mai bine zis, energia săptămânii 23-29 iunie pentru cei din Zodia Săgetător sau cu ascendentul în Zodia Săgetător. Hai să vedem. Pentru săptămâna 23-29 iunie, energia pentru săgetător este o energie profundă și îți cere să încetinești, să te reconectezi cu esența ta și să-ți recunoști suveranitatea interioară. Această carte este o chemare blândă, dar fermă, către pacea interioară, eliberare emoțională și retragere din haos. Imaginea unei femei în armonie cu o lebădă simbolizează nevoia de grație și purificare emoțională. Ai fost prinsă într-o furtună emoțională sau într-un conflict care ți-a consumat liniștea. Este timpul să te retragi, nu pentru a te ascunde, ci pentru a-ți regăsi puterea. Adevărata putere nu se manifestă în reacție, ci în starea ta de calm profund. Cea de-a doua carte indică o reevaluare a conexiunilor tale. Nu toate relațiile pe care le ai acum sunt autentice sau hrănitoare. Unele își cer să rupi de tine ca să fii iubită. Nu ești aici să te micșorezi pentru a menține o conexiune, ești aici să strălucești și să fii în conexiune reală cu oamenii care te văd, te aud și te respectă. Ai o minte clară, folosește-o să vezi cine e cu adevărat alături de tine și cine doar extrage din tine. E momentul să-ți recalibrezi busola emoțională. Apă și aer împreună te invită să-ți purifici simțirea și gândirea. Renunță la ce e tulbure, nu te lăsa păcălită de cuvinte frumoase sau de intenții care nu sunt susținute de fapte. Această săptămână este despre curățenie emoțională, claritate mentală, alegeri din respect pentru tine, nu din vinovăție sau frică. Hai să vedem și etalare generală pentru săptămâna 23-29 iunie pentru cei din Zodia Săgetător. Hai să vedem. Etalare generală pentru cei din Zodia Săgetător. Aici cărțile arată o perioadă de transformare radicală, revendicare a autorității personale și resetare a valorilor interioare. Hai să le luăm pas cu pas. Aici văd că vorbim despre o schimbare karmică, lecții de destin, echilibrare și asumare de autoritate interioară. Văd că mai este vorba de începuturi noi, care vor fi destul de solide. Un pic de atenție la riscul de impulsivitate, pentru că este ceva aici care vă face să acționați destul de rapid, dar dintr-un impuls. Din câte văd aici, urmează această transformare majoră. Ceva din viața ta trebuie să moară, un atașament, o relație dezechilibrată, o versiune veche a ta, nu mai e loc pentru compromisuri. Fie te eliberezi, fie te vei simți tot mai sufocat sau sufocată. Primești exact ce accepti. Dacă tu te trădezi pe tine, universul îți reflectă aceeași lipsă de loialitate din partea altora, ca o lecție pentru tine. Fii dreaptă cu tine înainte să ceri corectitudine de la ceilalți. Ai nevoie să-ți fixezi granițele, să spui asta nu mai tolerez,
Să devii femeia care își conduce regatul cu claritate și fermitate, nu cu frică sau așteptări de validare. Totul are un ritm divin, graba sau fuga de durere te vor duce în cerc. Vindecarea ta cere integrare, nu evitare. Nu e vorba doar de a merge mai departe, ci de a învăța și a transforma rana în aur. Poți fi tentată să acționezi sau să vorbești impulsiv. Ai multe adevăruri în tine, dar fii atent sau atentă la ton, la moment, la intuiție. Nu ataca, afirmă. Ai în această săptămână oportunitate de reconstrucție, fie vorba de o relație sinceră, o carieră nouă sau un proiect personal, acum se pun semințele, dar trebuie să tai buruienile din grădina ta emoțională, altfel semințele nu cresc. Asta e adevărata ta energie magnetică, creativă, înflăcărată, neînfricată. Când ești în regatul tău, nu cerșești iubire, ci atragi respect, îți asumi cine ești, fără scuze. Ca și o concluzie la această etalare generală, această etalare e o chemare la trezire, resetare și revendicare. Nu mai e loc de așteptări naive sau de salvări miraculoase din partea altora. Tu ești salvarea, tu ești suverană. Hai să vedem din punct de vedere al iubirii, planul iubirii în această săptămână. Hai să vedem. Aici cred că voi încă mai aveți nevoie de claritate în planul iubirii în această săptămână sau chiar primiți anumite mesaje, informații, tot felul de vești care vă oferă o claritate aparte asupra relațiilor. Hai să vedem pe planul carierei. Pe planul carierei. Pe planul carierei este bine. De ce? Pentru că văd că jonglați între două posibilități, două oportunități, până la urmă vă hotărâți și faceți o alegere foarte benefică pentru voi din punct de vedere al carierei, pentru că această muncă pe care voi o faceți în această săptămână vă aduce putere interioară, dar și foarte multe satisfacții. Este o muncă pe care o faceți de plăcere, nu este o muncă pe care o faceți forțat. Aș putea să spun aici că pentru o parte dintre voi poate fi un hobby care va aduce foarte multe beneficii. Dacă până acum ați oscilat între munca la care vă duceați zi de zi și un anumit hobby, ei, ce să vezi, în această săptămână te reorientezi mai mult spre acest hobby pe care îl ai, care îți aduce atât de multă satisfacție și îți face și plăcere și este posibil chiar să rămâi cu munca, cu jobul respectiv pe care îl faci cu mare drag. Hai să vedem pe planul sănătății în această săptămână. Hai să vedem pe planul sănătății în această săptămână. Aici trebuie să fiți un pic la partea de sănătate, pentru că sunt anumite mici probleme, poate chiar vă faceți niște analize, poate că vă dați seama că pentru a rezolva o anumită problemă de sănătate e mai bine să faceți sport, să faceți mișcare sau poate chiar să plecați într-o călătorie la stațiune sau poate vă gândiți să mergeți la mare, cine știe, pentru că vă face foarte bine. Hai să vedem din punct de vedere financiar cum e această săptămână pentru voi, 23-29 iunie. Hai să vedem, săptămâna 28, noroc! În această săptămână văd că stați foarte bine la planul financiar. De ce? Pentru că vine un noroc în viața voastră, primiți niște bani dintr-o anumită sursă, doar că un pic de atenție că riscați să cheltuiți imprudent și mai apoi să vă dați seama că nu e ceea ce v-ați dorit. Așa că situația voastră financiară este pe cale să se schimbe, dar nu e 100%.
sub controlul tău e ceva karmic cu sens mai profund. Ai fost poate într-o perioadă de stagnare, dar roata se mișcă. Important de știut, ești testată în felul în care reacționezi la incertitudine. Ceva legat de bani sau carieră se prăbușește brusc, o sursă de venit, un plan care nu mai are susținere, o colaborare falsă, poate fi dureros, dar era inevitabil. Nu mai poți construi pe o fundație care minte. Universul îți ia ceea ce îți minte sufletul, chiar dacă mintea ta îl vrea. Acum trebuie să alegi. Rămâi în frică și haos sau reconstruiești totul din punct de vedere financiar în adevăr. După haos apare o propunere, un proiect creativ, o idee venită din inimă, poate chiar cineva care îți oferă ceva legat de bani, dar acest cavaler aduce mai degrabă vise decât garanții. Promisiuni frumoase, dar nu neapărat solide. Nu refuza oferta, dar negociază, verifică, cere claritate, nu investi orb. Frumosul fără structură se prăbușește. Concluzie financiară pentru săgetător: se închide un ciclu karmic legat de bani sau siguranță. Ceva se rupe ca tu să-ți regăsești autenticitatea și direcția adevărată. Vei primi o oportunitate inspirată, dar ești provocată să nu cazi iarăși în iluzie. Nu mai poți face bani din compromis sau frică, trebuie să începi să câștigi din ceea ce e aliniat cu sufletul tău. Cam astea au fost informațiile pentru voi, pentru cei din zodia Săgetător sau cei cu ascendentul în zodia Săgetător. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!